Și bine ați venit la un nou episod de Skywars. Am mai încercat să filmez mai devreme, dar muream foarte devreme sau intra cineva în cameră când filmam și multe chestii și am zis, bă, dacă o să mă fac de râs sau ceva, mai bine nu-l pun. Și da, e al treilea episod de pe canal pentru astăzi. Deci acesta e al treilea episod care le-am filmat astăzi. Am filmat 2 episoade astăzi. Deci ăsta e al treilea episod de pe canal. Dați. Hop, hop. Până pe aici? De pe acolo. Deci eu nimeresc. A, da, se poate. Deștept tip. S-a pus acolo pentru că nu pot să-l... Băi! Nu. Că nu mai dau. Nu mai mi săgeți. Săgeți bun. What the fuck? Cum l-a omorât pe tipul ăla, ați văzut? Nu mai enervează. Ați văzut? LOL, a venit să mă omoare, i-am dat o săgeată și a murit. Bun. Am început bine. Tipul ăla de acolo. Tu vei muri. Din nou l-am omorât. Nu mă omoară. A căzut tip. Bun. Deci. Cred că a mai fost aici, nu? Vină, vină. Nu. O viață mai am unde. Sabie de aer, bun. Un tip acolo și mă bag eu. Dacă îmi dau mâna mă omoră. What? Nu cred. Deci cum l-am omorât pe tipul ăla? What? Am câștigat! Bun, deci meci foarte bun, incredibil. De fapt și am reușit să... Episodul ăsta va fi de 5 minute. Mă jucăm și noi un meci și gata. Deja e prea mult pentru o zi, zic eu. Zic eu pentru că e prea mult. Și da. Deci meciul acela am reușit să câștigăm bun. Chiar un meci foarte bun. Da. Nu înțeleg cum l-a omorât pe tipul acela. Care m-am dat un hit și a murit. Cred că mai avea o viață sau ceva de gen. Mă duc pe mijloc? Mă risc? Aia e aceeași mapă. Ok. Cască am. N-am pus-o, nu? Așa. Băi. Nu. Ok. Un meci mai jucăm sau... Hai, încă o meci pentru voi. Încă o meci pentru voi. E ora 1 și ceva, mi se pare, sau 2. Da, încă o meci și gata. Încă ultimul meci. Să sperăm că încă un meci bun nu strică. Da. Încă un meci, eu cred că va fi extraordinar de bine.
Nu e aceeași mapă. Băi, pe aia e dăduse deja, dar nu e nimic. Da. Iau asta. Hop, hop. Hop, hop. Full leather. Dar totuși... Da. Deci n-am văzut la nimeni. Nu, n-am nimerit cu niciun. Hai, vino. Vino, am zis să vii. Bă, ăla vine pe la spate, nu e corect. Așa. Ok. Comei de rival PvP. Să vă arăt cum e minigame. Dar s-a băguit avant. Rival PvP. Așa, nu contează. Haide. Încă acest episod. Arena 2, bun. Arena 2 e arena mea preferată. Mi se pare că e aia cu pământul, mi se pare. Sau e cu pământ, piatră, bine. Pământ, piatră sau nisip. Da. Hai deodată. Ăsta e la plajă? Unde ești? Bă, ești la plajă. Nu merge să jucăm. Da. Mai e o grămadă până începe. Bine, oprim și revenim când ne întoarcem. Și da, lume, după vreo 10 minute sau ceva de genul, au mai intrat player și acum începe meciul. Deci am așteptat foarte mult. Băi, am venit aici fără sabie, fără nimic. Bă, ajutor! Bă, eu n-am sabie. Salut! Ne batem. Salut! Salut și ție. Oh, salut, prietenul meu. Am ieșit din greșeala asta. Mi-ați văzut WhatsApp-ul, nebunilor. Nebunilor, mi-ați văzut WhatsApp-ul. Astăzi în echipa al verde. Salut, Gabriel 100. Și ție. Cineva de mai de la spate, nu-i corect. Ba, e corect. Și a schimbat ecranul. Și te iau de la spate. Și pe voi vă iau de la spate. Și pe tine. Și pe... Câte kill-uri am? 4, am murit de 4 ori. Deci eu omor pe un tip, după mă omoară și pe mine altcineva, cam asta e media mea. Unde e? Uite. LOL. 7 kill-uri, 5 death-uri. Am spawnez așa. Gabriel. Unde e Gabriel? Am arăt. Am 10 kill-uri. Salut, Steve. Nu știu de ce nu se bat. Sunt teamer sau ceva de genul. Nu se poate. Nu. Nu. Mamă, 14 kill-uri.
E șmecher. Max, a furat kill. Câte kill-uri am? Am câștigat? Este, mă, am câștigat și Messi. Cam atât cu acest episod. La revedere!